duce la o triere, criza aceasta a dus la o triere a valorilor, cum spunea și Marta, numai cei care sunt cu adevărat talentați și care cu adevărat o face bine vor rezista acestei lupte. Cei, din nou, ni s-a părut impresionant să-i auzim spunând că e posibil ca și eu să pierd lupta. Dar asta înseamnă că nu am fost potrivit pentru mediul acela, pentru acel job. Pur și simplu, eșecul îmi spune că ar trebui să mă duc în altă parte. Nu sunt neapărat cel mai potrivit. Bun, e adevărat că iau confort în business-ul testele de stabil, deci probabilitatea că ei să nu treacă de această lucru era destul de mică și atunci aveau detașarea să spună asta. Dar totuși e un semn bun că privesc criza așa. Bineînțeles, nu toată lumea e la fel, da? O spunem în permanență. În celor 20 de antreprenori pe care i-am identificat 4 strategii de raportare la criză. Un tip de antreprenor sau de strategie, dacă vreți, aș prefera să zic strategie, este aceea vizionaristă. Este antreprenorul care anticipează, care planifică și care gândește pe termen lung. O realitate în România, nu între antreprenori în general. Deci, știți că în România gândirea mai degrabă pe termen scurt, maxim mediu. Un om care reușește să previzioneze, să se uite pe termen, să gândească pe termen lung, poate deveni un antreprenor de succes. Ce e foarte interesant e că ei, atunci când anticipează și planifică, nu se uită la România, se uită la ce se întâmplă internațional. Eventual au beneficiat de experiență internațională, au mers în Statele Unite înainte să ajungă criza la noi, deci cumva erau pregătiți pentru toată această întâmplare. Antreprenorul profesionist este acela care face din vocația lui un business. Este cel care se instruiește în continuu, evoluează în continuu, inovează, caută în permanență soluții, pe care să-și exprime, să se exprime el pe el mai bine și să-și facă meseria din ce în ce mai bine și să atingă noi culmi. Și acesta este din nou o strategie în criză, pentru că, cum spuneam mai devreme, criza triază valorile, competența reală nu moare. Poate să-i meargă mai rău în anumite perioade, poate să mai oprească din motoare ca să nu se răstoarne, dar competența reală va rămâne în permanență acolo și ei au această convingere. Antreprenorul versatil sau strategia versatilității este aceea a celui care stă din piatră în piatră, nu mai merge bine asta, mergem pe altceva. Nu mai merg bine închirierile auto în privat, merg în business. Nu mai merge real estate-ul, da, agențiile imobiliare nu mai merg, îmi fac firme de taximetre. Pur și simplu, renunță foarte ușor la business-ul pe care l-au avut altfel, sau ușor. Mă rog, renunță și se mută pe o direcție care e ceva mai profitabilă. Și mai este un antreprenor născut în criză, criza boomer, sau cum se numesc, crisis boomer, care este un antreprenor intuitiv mai degrabă. Pur și simplu, ce am descoperit noi, s-ar putea nu avem pretenția acum că ar fi toate tipurile de strategii, probabil că există și combinații acestora sau nuanțe ale acestor tipuri de strategii. Cel intuitiv este cel care a găsit o idee bună, o nișă bună în timpul crizei, o nevoie neacoperită, eventual a văzut ceva ce merge pe afară și au adus aici în România și au implementat, dar atenție, ce am descoperit noi la ei e că nu au neapărat o viziune. Nu. Mai degrabă sunt oameni care se inspiră din altă parte, implementează aici pentru că știu că în criză este favorizat genul ăsta de business. Și e interesant cum vor evolua ei, pentru că până una alta ei s-au născut într-o perioadă de cumpătare și atunci e foarte posibil ca direcția lor înainte să fie una sănătoasă, având în vedere că au bazele cumpătării deja puse. Nu au avut bazele expansiunii anorganice, creșterii anorganice, ci pur și simplu s-au născut așa, calculând și cu o intuiție de moment. Aici aveți, nu o să stau foarte mult, pentru că nu l-am descris pe slide-ul acela. Aici aveți o descriere detaliată a fiecăruia dintre ei. Vizionarul, în general, are un business mediu spre mare. Ce e foarte interesant la el e că gândește în termen de obiectiv. Eu am un obiectiv. Obiectivul meu este ca în 2015 să am 10.000 de angajați. Și tot, 10.000 de clienți, pardon. Și tot ce fac
în modul în care construiesc business-ul, deci îl construiește constructiv, da, pe direcția creșterii, tot ceea ce face, cheltuieli, ziceți, tăieri de buget, tăieri de cheltuieli, investiții, este orientat către acel obiectiv. Și, cum spuneam, are o gândire pe termen lung și preferă foarte mult să investească în oameni. Și din nou o investiție extrem de interesantă în perioada asta, aceasta este în tehnologie. În oameni foarte competenți, nu mult, dar foarte competenți, și tehnologie care să-i ajute. Deci foarte mult. Creier, instrucție, tehnologie. Aici avem și niște exemple. Am avut un client care făcea închiriere auto și care și-a dublat cifra de afaceri în 2011. Este acel antreprenor vizionar care a avut privilegiul de a fi în Statele Unite în perioada crizei și de a încerca microbusiness-uri acolo. A văzut ce s-a întâmplat, a venit în România în 2006-2007, am impresia că și-a înființat firma, și a făcut-o în așa fel încât să fie pregătită pentru criză. Anul acesta din nou are o creștere interesantă. Ce mi s-a părut spectaculos a fost exact această dublare a cifrei de afaceri în 2011. Și mai am avut un alt vizionar, un alt exemplu de vizionare, experiență de 17 ani în vânzări de servicii financiare, a lucrat în diverse companii, a acumulat experiență, probabil că l-a ajutat și experiența în servicii financiare, evident, și și-a restrâns foarte mult activitate, are o singură secretară, tot ce din două a redus la o singură secretară, tot personalul din jur s-a redus, tot personalul de suport, a păstrat doar competența. Și, cum spuneam, are obiectiv. Are un singur obiectiv pentru 2015. Profesionistul, foarte scurt, este cel pasionat, preocupat de păstrarea competenței. E cel care inovează în permanență, care caută în permanență să se upgradeze, să își upgradeze echipa, să fie o echipă de elită, o echipă de top în permanență. Încearcă orice e nou și relevant, are și o intuiție deosebită, asta îl face să fie talentat până una alta. Ce interesează în profesioniști este că ei nu au fost manageri, ei au crescut doar prin talentul lor. Și atunci ceea ce le-a lipsit evident în perioada crizei au fost management skills. Cum să îi motiveze pe oameni, cum să facă bugete, cum să taie bugete, de unde să taie. Ei n-ar tăia de nicăieri pentru că lucrează mai mult cu sufletul decât cu cifrele și cu contabilitatea. Dar, în principiu, asta e ce au învățat ei. Au început să citească cărți de marketing, au început să trăinească ei pe ei în a fi manager, nu le place foarte mult, pentru că, până la urmă, ei sunt niște profesioniști și niște oameni de vocație, dar sunt nevoiți să facă asta și, până una alta, nu le strică deloc. Și avem un exemplu, un arhitect care a început un business în 2008. Ce a mai fost interesant în 2008, cea mai fost interesantă la ei e că au început să se instruiască foarte mult în domenii colaterale jobului lor și să se respecializeze fără să-și schimbe competența de bază, fără să-și modifice ce competența de bază. Ei nu s-au limpiat în piață, dintr-o dată din arhitect, nu fac poet, ci pur și simplu au început să se dezvolte, să vadă încotro se mai poate duce arhitectura. Versatilul este, mă rog, un model ceva mai familiar nouă românilor, destul de răspândit în business-uri mici și medii. S-au confruntat cu eșecul. Ce e foarte interesant la oamenii aceștia e că privesc eșecul cu foarte mult curaj. Oamenii, n-am mai mers spălătoria de haine, nu-i nicio problemă, o să îmi fac un automat de mâncare semi-preparat. Pur și simplu, trec dintr-o parte în alta, cu foarte mult curaj. Tot ce am făcut până acum, fac în altceva și apoi în altceva, în așa fel încât eu să mă țin pe linia de plutire și cumva, în orice condiții, să fac bani. Nu spuneam, firma de imobiliare, care și-a deschis și companie de taximetre și încearcă noi și noi domenii, de la firma de sălătorie la mâncare să primim paralel, de la import-export de utilaje, de construcții și la asamblări auto, pur și simplu s-au reprofilat complet. Și, cum spuneam, intuitivul, care se bazează foarte mult pe flair, importă idei din afară sau pur și simplu le zice un prieten că, uite, ar merge să facem asta, hai să facem asta. Sunt business-uri relativ mici, dar interesante. Exemplu, a fost de vorbă cu un proprietar de bar, aici sunt foarte mult pe entertainment, din nou, cred că ni se potrivește.
îndreptat în bar și cu cineva care avea o cafenea și care importaseră foarte mult concepte din astea creative, gen proprietarul acesta de bar aducea numai trupe extraordinar de interesante în barul lui, își pictase pereții într-un mod foarte creativ. Proprietara de cafenea a făcut cafenele sub formă de sufragerie, în care te duceai și mâncai, își dai cafeaua ca acasă cu prietenele sau prietenii. Deci există soluții, găsesc oamenii, găsesc soluții atunci când se confruntă cu greu. Ce e interesant este că relevanța pentru antreprenoare cea mai mare oare, până la urmă, vizionarul și profesionistul. Versatilul și intuitivul sunt mai aproape de antreprenoriatul acela de conjunctură, dar pas cu pas se pot transforma în antreprenori mai strategici odată ce sunt încurajați și nu se mai confundă de des cu eșecul, ci încep să aibă și succes. Vizionarul și profesionistul, în general, vizionarul mai mult pe business-uri mari, profesionistul mici și medii, și vezi acolo un tabel de relevanță pe fiecare tip de business în parte. Bun, acum, în concluzionând, ce au în comun ei, indiferent de strategia pe care o adoptă? Ce putem spune despre fiecare lucru despre ei în comun, da? Care sunt trăsăturile generale? Ce au făcut ei? Nu au oprit motoarele, nu s-au oprit. Nu s-au limitat doar la idei și la a se plânge și la a se uita că e greu și că nu sunt bani și că nu mai avem ce să facem, ci cumva au găsit soluții să facă niște lucruri, să investească în ceva cu curaj, unii cu planificare, dar e clar că nu s-au oprit nicio secundă. Atenție, ei sunt, antreprenorul este un pilot care decolează. Dacă oprești sau încetinești motoarele în momentul în care decolezi, nu cred că mai ai șansa să ajungi pe plafonul de siguranță. Iar în momentul în care ai ajuns la atitudinea de siguranță, deja parcă nu prea mai ești antreprenor, că totul e foarte safe acolo. Acolo ești deja un manager de companie mare. Deci nu au oprit motoarele nicio secundă. Înapoi, și-au eficientizat activitatea. E o chestie era interesantă, cu toții spuneau că muncesc mult mai organizat și orice timp pierdut îi doare. Și stau mult mai mult cu ochii pe ceas și își verifică oamenii să lucreze cât mai eficient, în așa fel încât activitatea se termină la ora 6, dar a fost o zi, pentru că poate nu mai încearcă mult de lucru, dar a fost o zi plină în care s-a muncit non-stop. Și pauzele de țigară sau de masă s-au limitat la a fi pauze de țigară sau de masă și nu mai mult de atât. Deci timpul a devenit foarte prețios. Foarte mult cu toții am investit în învățare și în training, chiar și versatilii, să știți că atunci când sar din piatră în piatră, cumva trebuie să studiezi piatra dinainte, să nu cumva să aluneci pe ea sau să ți se sucească glezna. Mai multă implicare și responsabilitate, au coborât din birourile lor și s-au dus și au muncit alături de oameni cot la cot, au stat acolo lângă ei, pentru încurajare și pentru exemplu. Au creat alianțe profesionale. Este, din nou, mi se pare o premieră, în sensul că înainte fiecare, tuturor ne mergea bine, fiecare era pe felia lui și cumva ne uitam la ceilalți mai mult așa, da, îi merge bine, lasă că merge și mine și poate să meargă și mai bine, acum avem nevoie unii de alții. Deci atât că nevoia ne adună, nu ne adunăm noi în mod natural, dar cumva când avem nevoie realizăm că până la urmă împreună suntem mai puternici, nu? Cum spunea cineva. Accent pe calitate, toleranță scăzută față de acțiuni care nu le aduc valoare clară, sunt mult mai exigenți la ceea ce e valoros și le aduce cu adevărat un beneficiu, cum au fost domnii care ne-au refuzat pe noi să facem interviul pentru că aveau altceva mult mai bun de făcut. Aveau dreptate pentru ei, din punctul lor de vedere. Și chestiunea iară foarte interesantă pentru România, toleranță la eșec. Pentru că noi românii avem o mare panică de eșec, deși dăm din eșec în eșec. În momentul acesta privim eșecul, ei privesc eșecul cu mult mai multă detașare, pentru că au învățat că din greșeli și din probleme și din din greșeli înveți mult mai mult, că dușul rece călește. Și au ajuns la acel paradox al eșecului, dintr-un eșec sau o criză, înveți mult mai mult decât dintr-un succes. Și să zicem că n-am aflat mare lucru din acest studiu. Să zicem că cumva cu toții simțim asta, antreprenor sau nu, există aceste și că
ca antreprenori din România simt asta și gândesc asta în fiecare zi. Mai ales că dacă citeam, de exemplu, interviuri separate în diverse publicații economice, am fi tras poate aceeași concluzie. Hai să mergem un pic mai departe și să încercăm să facem un demers sociologic, să vedem până la urmă de ce e greu să fie antreprenor în România, care e specificul antreprenorului în România și ce face pe el unic și diferit al antreprenorului în general. Și ne-am pus întrebarea asta, cât de compatibili suntem noi ca antreprenori români în România? Bine, adevărat că am fost în cultura de care face bani, adevărat că am fost întâlnită de mulți oameni care am vorbit și care îmi spuneau în permanență că ei nu se mai regăsesc. Că nu se mai regăsesc în țara asta, că nu știu încotro să ducă, pentru că au făcut business în România și încă cred că se poate face asta bine aici, dar nu se mai regăsesc. Și atunci am săpat în toate datele noastre pe care le avem despre specificul culturii române, despre ce am descoperit despre oamenii care fac antreprenoriat și business în România și le-am pus în palet. Mă rog, slide-ul ăsta era dinamizat, am fi putut să-l citim mai open, dar o să vi-l citesc eu că e important. Diferența dintre antreprenorii din România și români, sau cultura română în general. Antreprenorii din România, tineriți, am spus că nu au oprimătoare, pe când în România, românii tind să se oprească de fiecare dată când se confruntă cu greul sau cu riscul. Există o mare toleranță la toleranță foarte scăzută la risc și o mare probabilitate de blocaj de fiecare dată când apare ceva greu de depășit. Antreprenorii și-au eficientizat timpul de lucru, fiecare zi contează. Românii nu au disciplina muncii și motivația eficienței. Antreprenorii s-au concentrat pe dezvoltare profesională fundamentată, românii învață din mers și anorganic. Antreprenorii s-au implicat și au foarte multă responsabilitate în raport cu propriul business. La români, responsabilitatea se află de multe ori în afara lor, cine vine să mă ajute. Apreciază valoarea alianțelor profesionale, antreprenorii, românii, ceilalți sunt competiție și amenințare, mai bine să moară capra vecinului decât să mă aliez cu el. Decât să facem o turmă de capre. Munca în echipă, antreprenorii au început să valorizeze foarte mult munca în echipă. Românii își urmează mai degrabă slăbiciunile decât forțele. Da, suntem niște colectiv, dar nu suntem într-un grup ca să fim mai puternici în grupul respectiv împreună să facem niște lucruri mai bune, ci suntem acolo ca să ne camuflăm slăbiciunile. Pentru că într-un grup nu o să se vadă că nu sunt dispus să fac și să zic și să acționez. Antreprenorii pun accent pe calitate astăzi și nu pe mediocritate. În România merge și așa. Antreprenorii au toleranță la eșec. România are frică de eșec. Vestea bună este că în monitorizările noastre despre români, deci cealaltă parte a slide-ului, și oamenii se schimbă. Oamenii simpli. Oamenii de la bază. Au învățat că nu orice zboară se mănâncă, au învățat că nu e chiar atât de grav dacă mai și greșești și dacă nu ai bani, învață să supraviețească. Asta e câteodată, ei sunt așa, dar li se și întrețin toate aceste slăbiciuni. În momentul în care dacă li se arată cazuri de succes și dacă li se sunt încurajați, și oamenii se pot schimba. Nu fundamental, dar și toate aceste lucruri pot fi ținute mai mult în control. Deci nu înseamnă că, gata, antreprenoriatul în România nu se poate face. Înseamnă că, pur și simplu, în momentul ăsta avem o ruptură destul de mare. Există societății în care valorile antreprenoriatului se suprapun perfect peste cele ale culturii respective sau parțial. De exemplu, o să dau un exemplu, că în Statele Unite nu e neapărat... Eu un exemplu pur și simplu știu că am folosit foarte mult aceste lucruri, dar nu. Ăsta mi-a venit spontan în minte. Ce înseamnă valorile antreprenoriatului sunt și valorile culturii respective, da? Curaj, libertate, explorează, merg mai departe, muncește. În alte culturi se interpretează parțial. Deci e interesant că dacă faci această analiză, în România aproape că suntem opuși. A fi antreprenor se opune cu a fi român. Dar e de lucrat. Nu este imposibil de sudat. Nu e imposibil să sudeți cele două concepte, însă e de lucrat, e destul de mult de lucru. De aceea, chiar cred că a fi antreprenor în România înseamnă să primești cel puțin două medalii. Una, mai ales să fii antreprenor în criză,
Una, adică aceea care ți-ai demonstrat calitățile reale de antreprenor în vremuri de crize. Deci ai dus, am o metaforă care s-ar putea să vă dea de gândit, dar e foarte bună indiferent de contextul politic, și anume ai reușit să duci corabia nu doar pe timp senin, ci ai reușit să o duci și prin furtună, pe capătul celălalt al furtunii. Asta te face cu adevărat un marinar, un pilot bun. Și a doua medalie, aceea de a fi depășit limitările evidente ale unui mediu neprietenos pentru antreprenoriat. Și unii, și voi, și cei cu care am vorbit noi, și poate mulți alții, au reușit. Și dacă ei au reușit, înseamnă că pot reuși practic oriunde. Dar ei încă aleg să stea în România și ei sunt aceia care vor să ne facă bine cu forța până una alta. Și ar fi bine să ne relaxăm și să-l primim, să nu ne mai opunem. Pentru că, până la urmă, cu toții avem nevoie de asta. Ei nu s-au blocat, dar noi ne plângem mereu de blocaje. Poate că blocajul se află și în noi. Vă mulțumesc! Dacă aveți întrebări, mare plăcere!